O persoană a murit și alte 32 au ajuns la spital după ce un autocar cu 72 de oameni la bord s-a răsturnat azi dimineață pe DN7 în localitatea Tătărăști din Hunedoara. Autoritățile au declanșat imediat planul roșu de intervenție. Autocarul se întorcea din Spania și urma să ajungă la Râmnicu-Vâlcea. Autocarul s-a răsturnat în afara carosabilului, între localitățile Tătărăști și Gotatea, iar DN7 a fost blocat pentru intervenția echipelor de salvare. Autocarul circula din direcția Arad spre Deva, primele indicii arătând că acesta ar veni din Spania. Răniții au fost transportați la spitalele din Deva și Orăștie. Persoana decedată este o femeie care a rămas încarcerată în autocar. În ajutorul persoanelor rănite la locul accidentului au intervenit 10 ambulanțe SMURD și ale Serviciului Județean de Ambulanță Hunedoara, o autospecială pentru transport victime multiple, o mașină pentru descarcerare și două mașini pentru stingerea incendiilor. Polițiștii din Hunedoara au declanșat o anchetă în acest caz. Se știe doar că erau doi șoferi, dar nu este exclusă varianta potrivit căreia cel aflat la volan era foarte obosit și a pierdut controlul volanului.